Oh, interesant. Zice că prin această aplicație se poate veni în live. Nu-i prezentul și prezența. Nici cum. Am cineva cine mă vizionează. Mulțumesc! Bine ai venit! Poți să-mi scrii? Sau... Eu n-am mai făcut niciodată live. Poți să-mi scrii ceva? Despre ce mi-ar plăcea să vorbesc? Despre ceva ce ne scoate din cotidianul nebunesc. Ce te poate scoate, de exemplu, din acest cotidian în care poate te uiți la știri, poate nu. Te ocupi de tăiat ceapă, să zic, sau morcov. Dau un exemplu simplu. Din treburile casnice sau din treburile în care ești concentrat total la muncă. Și se afișează o grămadă de chestii aici, habar n-am la ce folosesc, dar vor folosi la ceva. Mai apare ceva, indicații, o grămadă, da? În fine. Sunt multe chestii care te pot scoate din prezent și prezență. Sunt, de fapt, filtre mentale. Da, pentru că psihul tău are o încărcătură. Indiferent că ești la muncă, ești un om normal, vorbesc, un om lambda, un om oarecare. Ești într-o încărcătură psihică și având această încărcătură, poate ai vorbit cu mama ce nu e ok sau e ok, sau poate ai vorbit cu soțul, soția, să zic, presupuneri. Dau diferite scenarii. Și te pun în anumite filtre mentale și bule mentale. Da. Și acelea undeva sunt pe aici. Și pierzi. De ce pierzi? Pentru că nu poți să fii tu. Nu ești sinele. Ești acel ceva ce se vede prin ego. Da, ego nu-i rău. E un sistem de apărare. Da, să ne închipuim o cetate. Dacă ne închipuim o cetate, ce își pune? Își pune o poartă bine apărată. Pentru că pentru cei ce las să intre în acea cetate. Da. Ce-ți mai pui în cetate? Păi, străjeri. Da, să păzească. Te pun în gardă. Opresc inamicul, nu? Da, o parte a psihicului tău care va reacționa imediat. Asta depinde. În ce sistem parasimpatic ești obișnuit să reacționezi cu lumea din jur. Dacă ești obișnuit să reacționezi prin simpatetic, vei fi în luptă. Da? Vei fi. Eu vreau. Eu acum vreau. Vei fi o manifestare puternică. Dacă ești cumva în parasimpateticul dorsal care nu este miolenizat, și la toată lumea la fel, nu există excepție de persoană. Dumnezeu așa ne-a creat natura, universul. Vei fi ca și blocat. Dar dacă ești cumva în parasimpaticul ventral, adică cel din față, poți să prinzi un pic de recul, deci
cum ai face un pas înapoi față de situație și îți vezi situația. Dar hai să continuăm cu povestea cetății. Ce mai are o cetate de apărare? Bastioane. Da, bastioane ca să întărească acea cetate. Ce sunt aceste bastioane psihice? Bastioane psihice pot fi multe. Depinde, cum am zis mai înainte, în care parasimpatetic te afli. Cel de atac și retragere sau cel de primire. Aici îmi face aparatura asta un semnal să mă uit înspre dreapta, să fac, uite așa, o mișcare, așa, da, interesant. Habar n-am de această aparatură sau cum decurge un live, de fapt, sau cum este, nu m-a informat nimeni. Am văzut că e momentul că pot să fac live-uri pe acest aparat prin intermediul acestei aplicații și de ce să nu-l fac? Poate va face publicitate pentru ceea ce fac în viață. Magnetism, hipnoză. Un cuvânt la care mulți le frică. Și mesmerism, fascinație. Da. Dar am fost în povestea cetății. Povestea cetății, deci a omului, de fapt, ce zice? Care este, poate, și povestea ego-ului omului. Deci avem o poartă bine păzită de bastioane, avem străjeri și ce mai avem la această așa zisă cetate, în care nu vrem să lăsăm înăuntru să fie altfel lumea decât cum ne o închipuim. De cum vedem lumea din punctul nostru de vedere, pentru că punctul meu de vedere e cel mai important din lumea asta. Cum aș fi un buric al pământului și punctul meu de vedere ar conta extraordinar de mult și celălalt n-ar avea tot un punct de vedere. Da, dar dacă te manifesti prin ego, punctul tău de vedere poate fi cam micuț. În schimb, când te manifesti din sine, din acel punct central, punctul tău de vedere poate fi diferit. De ce? E cam o perspectivă de a urca pe un munte. Când ești la baza muntelui, ai o perspectivă mică de privire. Vezi doar atât. Ca și un cal care ar purta zăbrele. Da. Fac o comparație. Vă place comparația asta sau nu vă place? Deci, ești la baza muntelui și ești ca și un cal care poartă zăbrele. O comparație foarte frumoasă cu un animal foarte frumos, prietenos omului și poate pe undeva mai deștept ca omul. De ce zic asta? Pentru că calul simte și calul când vorbește cu omul, pentru că are un fel de a vorbi, nu vorbește cu partea asta omului. Vorbește cu partea asta și simte prostia ce îi trece pe aici. Așa, ca o mică paranteză cu povestea calului. Deci ești la baza muntelui, ești încă ca un căluț cu zăbrele. Și apoi începi să urci pe acest munte, așa frumos, cum urci frumos și prin viață.
Uh, ai tot felul de dealuri de trecut, dar vârful e acolo, îl vezi undeva departe. Urci, iar cobori, iar urci, cum e și viața asta, cu suișuri și coborișuri. Sau să zic cum e și intrarea în acea cetate care tu vrei să o aperi. Cu atâtea bastioane, cu atâtea străjeri, depinde cât e de puternic ego-ul tău. Dacă ai un ego exacerbat, poți să ajungi la un ego de pervers narcisic. Da? Din păcate. Cunoașteți aceste tipuri de persoane cu un ego exacerbat care vor totul și nu le contează și trec peste fiecare? Cred că cunoașteți. Cunoașteți foarte mulți oameni de care vă feriți pentru că au acest ego un pic exacerbat și au un pic filtrele mentale bine deformate. Dar un om lambda, normal, cu un centru în echilibru, poate să facă un pas înapoi, pentru că nu e nicicum blocat în sistemul parasimpatic dorsal, unde nu poate pur și simplu răspunde, pur și simplu nu poate veni afară către să comunice și blocat undeva, să zic nu-i place mulțimea, se ferește, se încuie chiar în casă, să zic, are undeva și probleme multe, vede lumea asta așa prin filtrele sale mentale tare neagră. Cel blocat în simpatetic vede lumea prin luptă sau fugi, deci toată lumea e o luptă, dar omul care nu are aceste blocaje e în parasimpaticul ventral și poate să se autoreguleze. De ce vorbesc despre parasimpaticul dorsal, simpatetic, parasimpatetic? Este un domn foarte interesant din Statele Unite, domnul Stefan Porges, da, care a dezvoltat o teorie polivagală și explică foarte bine între timp mă uit ce apare aici. O să revin la poveste. Ce zice? Atenție, toate, lumea Moș Crăciun, tot felul de minuni se afișează. Văd că reunesc foarte multe acest live, se urte la ei. Dar n-am nicio idee cum se desfășoară această aplicație, dar în fine. Intru în povestea mea și sper pentru care sunt atenți, e o poveste minunată. Hai să apăs aici pe un butonaș. Op. Așa, da. N-am idee. Tac. N-am idee. TikTok-ul afișează o grămadă de chestii. Afișează în chestii. Văd că se reunesc foarte mult, urcă diferite nume care vin și se uită, îmi fac așa cu mâna. Habar n-am cum se poate comunica prin acest lucru. Dar, în fine, o să deslușesc, poate într-un altul, mai târziu. N-am această pricepere. Fiecare descoperă un lucru încet, din mers. La fel, când urci muntele, orice dificultate
îl descoperi din mers. Poți să dai de un câmp de scaieți, să zic, și te scarpini în cap urcând muntele. Bă, trec prin câmpul ăsta de scaieți sau îl ocolesc și urmez drumul meu și urcarea mea. Nu-i așa? Sau îți vine o pădure cu tot felul de semne. Nu? În orice caz, din zăpada de anul trecut, nu poți să faci om de zăpadă anul acesta. Nu e așa? Da. Deci, vorbind de parasimpaticul ventral, omul care și-a dezvoltat o capacitate ca să poată să facă un pas înapoi, poate să analizeze altfel treburile în acea cetate construită. Deci, ego-ul, să zic, dacă reprezentăm ca și o cetate cu multe turnuri, multe apărări, mulți străjeri, cel mai important în acea cetate să nu apare un conflict interior. De ce? Păi te aperi de lumea exterioară. Nu? Dar apoi, dacă în lumea interioară e război, cum te mai aperi de lumea exterioară? Dacă nu-i pace și liniște. Nu mai poți face acel pas înapoi. Nu? Fac o grămadă de comparații să fie expunerea mea atractivă. De ce? Pentru că dacă vă spun în termeni medical și tehnici, v-ați uita așa, ați fi mirați. Ăsta ce vorbește, ce povești mai zice. Nu, eu nu pot să-mi port atenția mai mult de 1 minut. Atenția mea peste 1 minut. Plăp! Hipnoza societății și hipnoza acestor aparate moderne. O să observați, printre altele, în timp ce vorbesc, clipesc foarte puțin, pentru că am exersat acest fenomen, să clipesc numai când este necesar. Deci, ca să-mi umezesc ochii. De ce? Pentru că clipitul acela prea des, deci oamenii când vorbesc și clipesc, ajung în tot felul de cicluri mentale. Și lucrează în nesiguranța de sine, ciclurile alea mentale. Dar ce să zic? Depinde, nu știu cine se uită la mine, de ce l-a atras și de ce se uită și se uită la povestea aceasta. În orice caz, e o poveste frumoasă care e vorba despre un om care urcă un munte. Care acest munte poate reprezenta chiar viața. Poate fi un simbol, da, este un simbol foarte puternic muntele. Este conexiunea noastră cu pământul. Este baza. Este fericirea, este iubirea, ce mai important. Este abundența. Dacă ești conectat cu pământul, cu energia pământului, ești abundent. Dar pentru că am scris un titlu magnetism, mesmerism, fascinație. Fascinația ce este? Este faptul că ești absorbit în povestea celuilalt, dar între timp, dacă chiar nu ai pune acel sonor, pentru că privirea mea este fixă,
poți să intri într-o stare meditativă hipnotică, chiar dacă îi tai sonorul, și mă pui pe un ecran mai mare, poți intra într-o liniște interioară. Da. Cunoștințe despre acest fenomen de a intra și o anumită voce să ai și o anumită combinație în toate elementele în alchimia interioară, o să vorbesc poate altă dată. Da, suntem în povestea de a urca muntele și în povestea cetății, care poate reprezenta acel ego. Unii luptă împotriva acelei cetăți care se cheamă ego. E o prostie. Nu-l poți distruge. E ca și cum te-ai lua la trântă cu mintea. Mintea va câștiga tot timpul. De ce? Păi creierul e la locul lui, va avea construcții mentale, bineînțeles, și nu-l poți scoate de aici. Nu mergi la abator și să-ți pună al cap cineva. Ar fi logic. Nu? Da, bine. Și viața te duce, uite așa, cu suișuri și coborâșuri. Poate și în drumul prin acea cetate. Și acea cetate o porți după tine. Să porți mereu după tine acea cetate, acel ego, cu acele filtre mentale care pot fi bastionele cetății, pot fi străjerii, pot fi o grămadă de chestii care sunt acolo în bucătăria asta a cetății. Ai de purtat pe umeri ceva greu. De-aia de multe ori, la oameni, corpul se cam deformează. Va avea un spate mai greu. Nu o să aibă umerii răsați, un gât drept, să fie degajat. Are mereu concepte și concepții care le pune în față. Are bule mentale care le duce. În general, fiecare își încarcă o idee, o bulă mentală, aceasta ca și cum ar fi un balon, îl suflă, îl suflă, îl suflă. Ar trebui să vin eu acolo cu un ac și să-l împung să se spargă. Este câte unul ține morțiș la bula mentală. Tot suflă în el idei, se umflă și nu vrea să-i dea drumul. E ca și, să zic, dreptatea. Eu dreptatea de multe ori îl văd ca un cățeluș. Da, un cățeluș frumos. Dreptatea e ca și un cățeluș frumos care a găsit un os și fuge cu acel os în gură. Și între timp dă, uite așa, din coadă. Dacă omul vrea să aibă, din fața mea, să aibă neapărat dreptate, păi eu dau să aibă. Și să se bucure pe deplin de acea dreptate, să fie acel cățelus care dă din coadă și să alerge bucuros cu osul în gură. Sunt mulți în ziua asta că vor oase, vor ciolane mari. Vor ciolanul cât mai mare. Și să pună osul la bătaie cam e dificil. Pentru că altfel trebuie să urce muntele. De aceea e dificil. Și sistemul meu de vorbire, dacă mai urmărit de la început, îi cu diferite curbe mentale. De ce le fac asta? Pentru că putem adapta un sistem de gândire liniar sau un sistem de gândire multidimensional. Da. Să începem o gândire din mai multe puncte. E mai diferit. E o gândire dinamică
Și poți pe un interlocutor simplu care se lasă fascinat, cam intră sub hipnoză, bineînțeles. Pentru că între timp ce educ și vorbesc despre parasimpaticul dorsal, simpatetic și parasimpaticul ventral, vorbesc despre ego, deci al doilea subiect, vorbesc despre drumul pe munte, ca și perspectivă, al treilea subiect, și vorbesc despre perspective combinate dintre acestea și poate pe undeva nu vă dați seama de narativ, de fapt toate trei poveștile se leagă pentru că e vorba despre corpul uman, dar e o discuție hipnotică. Da, e hipnoză aplicată, în care intervine, bineînțeles, fascinația, verbul, da, pentru că ai o atenție care ți-e captată de verb, și ce mai intervine? Magnetismul, da, atracția magnetică, care se manifestă prin voce, bineînțeles, și nu numai. Prezența persoanei transpuse și activare cuantică la distanță. Deci am trecut deja la al patrulea subiect. La al patrulea punct în spațiu care le reunesc în această istorioară. Este un domn în Statele Unite, Darren Brown, care utilizează supraîncărcarea creierului. Darren Brown e specialist în asta. Începe să discute de un subiect, al doilea subiect, al treilea subiect, al patrulea subiect și apoi navighează așa între cele patru subiecte. E a cincea poveste care o începe. De asta sunt capabil să duc peste 5 povești. Sunt mai ceva ca Erickson când face hipnoză. Sunt captivante. Deci, din moment ce îi captivez atenția, înseamnă că merge, funcționează. Darren Brown, Erickson, să trec înapoi la povestea cu muntele. Deci, ești la baza muntelui, ești ca și carul cu zăbrele. Urci un pic muntele, ți se deschide o altă imagine. Văd un sătuc acolo jos, mă uit departe, văd soarele, ce magnific e. Privit de aici de sus, de pe delușorul ăsta, de la vreo 200 de metri înălțime, un sătuc aproape pare interesant, pe străduțele, de asta, oamenii așa micuți, ce interesant este. Dar viața ne poartă mai mult ca pe un delușor în sus. Viața ne poartă în timp ca pe un munte, cu diverse responsabilități care le luăm sau nu le luăm. Vrem să punem o piatră în acel rucsac pe spatele nostru sau nu? Sau vrem să întărim acea cetate, să-i mai punem străjeri mai mulți sau nu? Sau poate că vrem să distrugem toată cetatea, pentru că urcând sus pe munte ne dăm seama că undeva ego-ul va fi o greutate și acea cetate pe care am construit îți doar ca și baloane de săpun. De ce sunt baloane de săpun? Da,
Dacă ții morțiș, de exemplu, să fii nervos, să fii supărat pe cineva, păi acea supărare va crește. Va crește în corpul tău. Persoana cealaltă o doare undeva de supărarea ta. Bă, că se râde. Da, bineînțeles. De ce să se râdă? Păi, cum adică să nu se râdă? El nu are nimic. Tu ești nervos, tu ești supărat, nu cealaltă persoană. Tu dezvolți în tine, datorită filtrelor tale mentale, datorită cetății care ți-ai construit acel ego, tu dezvolți în tine o bulă de halucinație, prin care îți pui toate filtrele alea mentale și începi să vezi această lume. Dar dacă acele filtre mentale cad, așa încet, încet, precum o persoană urcă muntele, pentru că îi vin alte perspective. Da, îi vin alte perspective în față, pentru că la baza muntelui ai o perspectivă a unui calcul zăbrele, că nu vezi. Ai o raționalitate foarte mică, ai o mai mică posibilitate de a combina. Dar pe drumul tău ce urci muntele, ai o altă posibilitate de a combina. Am un exemplu aici. Vedeți pe domnul Buddha care râde. Așa și eu râd. Pentru că fac un pas în spate la orice situație. De ce să faci acel pas în spate? Acel recul. Orice situație ar fi, chiar dacă ar fi o persoană care să zică e în fața ta și ar vrea să te împuște, dacă intri în frica și în reacții, păi ești căcat pe tine și persoana aia își va executa treburile. Dar tu, dacă ești mai în recul, tu poți să acționezi altfel. Da, da. Reține acest aspect. Mai am aici undeva sus o diplomă. Da, am făcut, am mai multe. Dacă vedeți, pe aici pe sus, am mai multe. Sperând din școlile de renume care le-am parcurs și le-am luat așa pe rând în parcursul vieții mele. Și bineînțeles, mi-s dragi, deci le-am încadrat și le-am pus undeva acolo pe poliță să fie. Între atâtea simboluri energetice care sunt în spatele meu, bineînțeles. Comunicarea prin simboluri și în speech-ul meu, deci în vorbirea mea, am dus o grămadă de simboluri ca acelea să facă priză. Bineînțeles, dacă aveți o oarecare atenție. Acele simboluri fac un lucru care te înalță. Spre ce? Păi, dacă urci muntele, spre ce tinzi să mergi? Dacă mergi în jos într-un puț, în cădere liberă, spre ce ai tinde să mergi? Este de multe ori, în viață trebuie să avem curajul acela de să ne punem în acea cădere liberă ca să putem trece câte un obstacol. Da, dar în viața de zi cu zi nu sunt obstacole. Viața e aproape că banală în viața de zi cu zi, dar noi vrem cu orice preț extraordinarul. Aici îmi semnalează ceva. Gust,
Ce zice? Nu? Am înțeles nimic? Mai apăs pe butonul ăsta, îmi afișează. Mi se afișează o grămadă de chestii aici pe ecran, am vrut să văd ce e. Mi s-a afișat o chestie aici pe ecran. Cred că trebuie... Uite, acum am ieșit din el. N-am idee câți mă privesc. Văd aici în dreapta un număr 2. Așa, două persoane care mă privesc. Aici o grămadă de persoane care urcă, dar mă gândesc că urcă și ies. Nu știu, n-am idee. Dar în fine. Văd că o s-a schimbat, e 3. Ăsta mi-a trimis cineva inimioare, da, mulțumesc. Așa. Da, e primul meu live. Învăț și eu la ce servesc aceste butoane. N-am nicio idee. Și nici nu mă prea preocupă. Nu depinde viața mea de ele. Nu, cum să zic, nu stă în fața mea un om cu pușca sau cu un pistol la tâmplă și vezi, eu apăs pe drăgaci și dacă cumva nu ai apăsat acolo pe buton, ai murit. Nu merită. Da. Sunt niște comparații mai dure. Da, să vă trezească la realitate pe undeva. Realitatea fenomenală din fața noastră este tot, oricum realitatea care se manifestă, nu realitatea psihologică care o gândim. Dar, în fine, urcăm acel munte și acea cetate pe care ne-am construit-o, fiind ego-ul, devine din ce în ce mai greu să-l purtăm cu noi. Și acele filtre mentale. Și ne dăm seama în timp că acel ego demăsurat care l-am construit, începem într-o vreme să ne luptăm cu el, să ne luăm la trântă, dar mereu câștigă. Îi dăm pace, luăm iar la trântă, iară câștigă. Asta ne face, uite așa, niște suișuri și coborâșuri în viață. Acele trânte cu mentalul nostru, de fapt. Pentru că ce manifestăm în noi, ce-i? Nu-ți ierta cineva, manifestăm în noi ori nervozitate, ori ură, ori în loc să zicem mulțumesc, te iubesc și te iert. De ce mulțumesc? Mulțumesc de întâmplare și am ceva de învățat din el. Te iubesc? Ceva natural să iubești, pentru că energia din tine, Dumnezeu cum te-a creat, natura cum te-a creat, iubire. Pentru că dacă n-ar fi fost dragoste, nu erai în momentul ăsta, aici și acum. Nu existai, nu puteai să existi, n-aveai cum să existi. Înțelegi? Deci e legat de sex și sexualitate și altă poveste care o să vă spun altă dată, poate. Da, iubirea. Și de ce te iert? De ce să-l ierți pe ăla? De ce să nu ierți? De ce să nu ierți prostia lui? De ce să ții minte tu prostia celuilalt, cum se manifestă și să o porți cu tine? Ca un bagaj mai greu. Pentru că îți umflă ego-ul tău.
Vezi că bagajul acela al ego-ului depinde cum îl încarci. Contra ego-ului nu-i de luptat, e să-l înțelegi. Să-i înțelegi partea umbroasă și partea luminoasă. Da. Că și partea luminoasă poate avea fațete ipocrite. Da, mă rog la pentru ca să obțin de. Da. Atunci unde ești? În lumină sau în umbră? Mă zice. Mă rog, cu un scop. Vreau să ajung acolo cu un scop ca să-mi arăt că se poate. Sau vreau să materializez ceva. Cum văd pe câte unii nebuni că fă așa, așa și materializez. Da, am citit cartea Secretul și m-a buftit râsul. Oamenii aplică în general invers metoda ce e descrisă în cartea Secretul. O aplică total greșit, dar în fine. Bun. Deci, la baza muntelui, ești ca un car cu zăbrele. Ai mai urcat un pic, acele zăbrele încet să se retragă. Dar poate dintr-un căluț care trage prin viață, încep să te transforme în altceva. Încep prin nivelele energetice să devii altceva. Da. Depinde de educația care o faci în societate, pentru că dacă o faci, ai o educație doar să vomite aia afară ce au învățat, deci înveți A plus B egal C și doar sisteme din astea și trebuie să le vomiți ca și cum ai învățat pe de rost și după aia dai un examen în care într-o oră trebuie să vomiți afară ce ai învățat 2, 3, 4, 5 ani de zile, păi cam un pic greșit. Înseamnă că nu știi să aplici, nu știi să te descurci în acele metode, să fii X, Y, Z sau să fii orice combinație dintre ele. Nu ești adaptat vieții. Pe când sunt unele sisteme de învățământ în care te adaptează vieții, să te descurci în orice situație, să începi orice meserie, să începi să știi să faci orice. Trebuie doar un instructaj minim și ai mintea atât de deschisă ca să începi acel lucru oricând și oricum. Da. Sunt oameni foarte adaptabili. Da. Dar aceea trebuie să ai un, cum se zice în engleză, mindset. O altă capacitate a minții, în fine. Poate vorbesc așa în văzduh și mă ascultă văzduhul. Și înțelege văzduhul ceva. Da, bun. Deci ți se trag acele zăbrele înapoi și încep să înțelegi încet prin dealurile vieții că cu drumul sinuos care îl ai, odată extrem de bucuros, odată extrem de trist, că acel bagaj care ți-ai construit și că se cheamă ego devine mai greu. Dar altă poveste, cum să-ți folosești mintea ca să depăsești acel ego care ți l-ai construit de fapt în minte. Da, da. Și cu ajutorul minții. Cum să faci acel bypass care nu știi să reușești. Bypass, deci să treci pe lângă, să încorjori cetatea. Să nu ataci frontal acel câmp de scaieți, pentru că o să te umpli de țep, o să te împungă și o să te doară. Nu? Cum e mai bine? Să ocolezi sau o să treci, uite așa, drept câmpul de scaieți și mă umplu cu de toate. Sau urcând muntele să lasă în urmă acele bagaje care nu sunt necesare.
O mai apărut ceva aici. Mai o inimioară, mulțumesc. Mulțumesc. Mă uit aici pe ecran, nu pricep nimic. Încep să pricep că este o interactivitate, unii intră, unii se uită aici sus. Poate o să dau la o întrebare pe TikTok, care ce-i cu live-urile, ce-i cu ăsta, dacă o să fiu într-atât de curios. Dar deocamdată n-am acea curiozitate. Voi aveți acea curiozitate? Cum se fac live-urile? Cum se transmit în live mesaje? Cum intervii? Cum asta? Mie nu mi se pare așa curioase. De ce? Pentru că îmi place mai mult, e o plăcere a mea mai mare, să fiu așa cum sunt și să trăiesc prezentul și prezența, să nu-l pierd. Să fiu în moment. Dacă vorbesc, dacă nu vorbesc, dacă vreau să comunic ceva, să instruiesc pe cineva ceva, să-l instruiesc. De ce? Ca cealaltă persoană să reușească în viață. Să reușească pe deplin. Nu să fie o viața și chestiile în viață să fie frână. Și să-și pună el singur o grămadă de frâne în viață. De ce își pune omul frâne? Pentru că are acea cetate, acel ego construit foarte mare și de multe ori este ca și un cal cu zăbrele. Da. Și perspectiva urcând muntele și animalul din acel cal treci prin diverse animale. Poți să fii lup, poți să fii urs, poți să fii o pasăre, poți să fii multe chestii într-o viață, poți să fac comparații animale de mamifere, dar poți să fii și o furnică sau un păianjen. Depinde. Dacă mă duc după șamanism și iau lumea subterană, lumea subterană nu înseamnă ceva rău, înseamnă ceva bun și pozitiv. Dacă mă iau după șamanism și iau lumea subterană, când intri în lumea subterană poți să ți se atașeze mai multe animale sau un animal totem, un animal de apărare. Deci, undeva simbolismul în lumea șamanică, acel înger păzitor, este luat printr-un animal. Da. Care poate să fie o furnică, un păianjen, poate să fie un lup, un urs, o vulpe, un viezure, poate să fie oricare animal. Poate să fie un insect, oricare, care se manifestă și o să te urmeze de-a lungul vieții. Da. Sau dacă ai mai mulți care au participat ca egregori la crearea ta, păi poți să moștenești animale totem. Eu am 5 animale totem. Deci am o oarecare moștenire ca să ai 5 animale totem. În general, oamenii au una sau 2. Dar, în fine, asta o să țină de o altă poveste. Cum am zis, lumea subterană nu-i lume periculoasă. În general, ca să ajungem sus pe munte, mai întâi trebuie să trecem lumea subterană pe undeva, prin lumea subterană. Pentru că dacă nu iei cunoștință și conștiință de negativitățile tale și de umbrele tale, tu nu poți avansa. Acelea vor fi mereu prezente și îți vor crea frâne. Da, bineînțeles. Frâne, bariere. Vei fi supărat. De ce nu avansezi? De ce nu mergi în viață mai bine? De ce nu-ți merge afacerea mai bine? De ce mi s-a blocat afacerea? De ce mă învârt în cerc? Și nu urc? Da. Asta depinde de mulți factori interni
și în primul rând de factori interni, nu de factori externi. Factori externi pot fi prea puține. Prea puține. Pot să povestesc despre puterea lui Thich Nhat Hanh, o persoană și o personalitate care la un moment dat am cunoscut în viața mea. Bineînțeles, 25 de ani am locuit în Franța, am avut în regiunea Bordeaux un centru aparține budismului Zen, aș avea multe de povestit și aici. Dar Thich Nhat Hanh de origine vietnamiană, bun, poveste lungă. Ce am învățat acolo, această chestie de iubire necondiționată. Sau să fiu un fel de Buddha care râde. Păi, sunt mulți care la demonstrațiile mele de hipnoză vin și îi apucă râsul. Și eu râd. E o reacție foarte, foarte bună. E o reacție a parasimpaticului ventral. Unii când reacționează, când fac hipnoză și magnetism, le e frig. Sunt mai mult în parasimpaticul dorsal, ventral. Au o reacție așa de frig, parcă, sau alții au furnicături prin tot corpul. Da. În funcție de tehnica care o aplic. Reacțiile pot fi diverse. Deci, urcând muntele, persoane care se retrag zăbrelele și lăsând un pic încet de bagajelul înapoi, începe să observe că în interiorul lui este o lumină. Unii îl observă aici, în centru, alții îl observă aici ventral, alții îl observă aici în centru. Că este o lumină interioară, că se aprinde. Alții aud o sonoritate. Este acel sunet al sferelor, să zic. Este o sonoritate plăcută. Nu-i un tinnitus. Să nu-l confundați cu un tinnitus. Nu este un tinnitus. Deci, ce să vă povestesc? De ce este importantă trezirea sau așa zisă iluminare? Pentru unii iluminarea au falsă iluminare. Au o tendință spre și devin mai ipocriți. Dar îmi plac ăștia foarte mult. Își pun singur frâne. E ca și cum ai mere la biserică, te rogi și te trântești de pământ, faci mătănii, se uită toată lumea la tine și când ai ieșit de afară, procedezi cum ai procedat ieri. N-ai schimbat nimic. Ai schimbat ca și cum ai schimbat vitezele în mașină. Ai luat o altă haină, dar n-ai schimbat motorul și caroseria. Da, în fine. Urcând sus pe munte, observ la un moment dat că îți apare în interiorul tău o lumină. Da. Aerul se rarifiază urcând pe munte. Să nu uităm asta. Privind în jos, sunt alte perspective. Deja, privind în jos, fiind pe munte foarte înalt, orașele pur și simplu dispar. Orașele dispar, ai alte perspective de a lupta pentru a rămâne în viață. Da. Pentru că în natură și în diverse
momente în care în natură te confrunți cu natura, trebuie să ai un spirit foarte mare de conservare, adică acea putere în tine să rămâi în viață, să treci, să mergi mai departe. Da. De exemplu, aș putea povesti despre bunicul meu care a stat condamnat la Gherla 10 ani în pușcărie comunistă. Păi, câte bătaie luat acolo și timp de 10 ani și rahaturile care le-au dat respectiv stat românesc rămânce. De plus, bunica mea a câștigat împotriva statului român tribunalul. O dată în judecată statul român. A avut puterea asta să dea judecată statul român ca până la urmă să aibă o dreptate care era imposibil. Deci, bunica mea a trăit 99 de ani. Dumnezeu să ierte. Dar bunicul meu, pentru ideile lui și pentru că a construit România, de ce? A fost un foarte bun a fost un foarte bun maestru și din poveștile lor mi-au povestit că bun, în 47 erau doi militari care veneau, îl duceau deci era în 47 reconstrucție, 48 reconstrucție România și el participa la cum să zic, reconstrucția industriei textile în România. Deci unde se înființa ori la Galați, ori la Slatina, ori unde în România se înființa o uzină de textile, a participat acolo și aparatul ăsta trebuie aici, acolo, desenat cu creta pe beton, unde trebuie instalat plus, au instruit toți oamenii plus. Deci au pus în mers toată industria textilă. Na, comuniștii cum l-au răsplătit? L-au băgat, bineînțeles, în pușcărie. Dar, în fine, asta ține de o altă poveste. Da, capeți un bagaj de acolo, un bagaj din ăsta. Nu te mai poate păcăli nimeni, că așa. Și urcând acel munte, o să vezi lumina în tine. Că eram și la povestea muntelui. Deja am început 5, 6, 7 povești care mi-au urmărit speech-ul de la început. Dar pot să reiau fiecare poveste să-l continui. Da, pentru că dacă m-am specializat în timp în hipnoză, e normal ca să țin o anumită concentrare pe o poveste. E narativul care te ține acolo și bula mentală care ți se deschide și te ține concentrat acolo. Și, bineînțeles, și ceva din filtrul tău mental va congrua într-acolo ca să ajungă în acea poveste. Dar cel mai important în viața fiecăruia îi... hop, iar a apărut ceva. Zicea că vrea să-mi închidă live-ul. Posibil. Vine și așa trece prin China sau unde trece această aplicație, n-am idee, și față de situația asta politică în România, unde oamenii s-au împărțit în două tabere, ca și cum ar veni sfârșitul lumii și nu este. Numai în mintea lor este. E tragicomic, dar ce să faci? Pe ambele tabere ai ceva de râs.
pentru că te buftește râsul numai să vezi. E ca și cum ai fi în desene animate cu Tom și Jerry și apare și câinele pe acolo. Undeva, tot o comparație. Hazlie. Da. Cel mai important să iei contact cu lumina aia din interior care natural se dezvoltă. Da, e undeva bioluminescența din celule care va dezvolta acea lumină interioară și în funcție de activarea ta, cum tinzi, dacă ai o tendință, cum să zic, nestrămutată spre această schimbare radicală care se cheamă trezirea sau iluminarea, pentru că e un drum și acolo, nu înseamnă că mâine am luat lumina, e ca și cum de Crăciun merge și iei lumină și ți se dă lumină și asta e o lumină internă. Nu e o lumină externă care ți-o dă altul. E o lumină internă care ți se aprinde. Aia nu poți să iei de la o lumânare. Da. E imposibil să o iei de la o lumânare. Și urcând muntele, ajungi să ai acea lumină internă tot mai mult. De ce? Pentru că aerul se rarefiază, o să-ți fie tot mai greu să urci muntele, o să ai dureri musculare, o să ai tot felul de chestii. Lupta pentru viață devine tot mai mare. Eu compar toată sesiunea asta ca și o urcare pe munte pe Everest. Da. Și când oamenii urcă în anumite anotimpuri. Că e posibil să urci pe acel vârf. Că altfel, în anumite anotimpuri, acolo ești congelat pentru veci amin. Da. Și nu te mai ajută luminița aia interioară, oricât ai apelat la ea. Da. Pentru că sunt anumite condiții fizice materiale. Da, după aceea, în cealaltă viață, poate, te va ajuta în drum. Dar în orice caz, ce înveți în această viață, în acest drum, și cu ce bagaj înveți din această viață și în drumul care îl faci, acel bagaj și în cealaltă viață îl continui mai departe, ți se dă. Corpul e, să zic, ca și scorpionul când își lasă în urmă acea îmbrăcăminte, ca și racul care își lasă în urmă acea îmbrăcăminte. Corpul, bineînțeles, se dezvoltă, îmbătrânește, moare. Dar ceea ce animă corpul de știi să iei contact cu el, n-are cum să moare. Mă apucă râsul. Se poate să omoare cineva acel ceva. Viața din tine se poate să omoare. Pentru că când iei contact în tine cu viața, ai o energie extrem de mare. Ai o energie foarte mare. Radiezi, luminezi, ești o lumină, ești un soare. Când nu știi să iei contact cu acea energie, nu ai cum să fii soarele. Nici cum. Ești doar o umbră. Da. Bineînțeles, dacă ai dificultăți în viață, situații dificile, ai tot felul de dificultăți, bineînțeles, acelea te influențează, dar te influențează prin acele filtre mentale care le activezi. Cât mai multe filtre mentale, dacă poți să le dezactivezi, te sfătuiesc să le dezactivezi, să nu intri în jocul lor. Pentru că altfel, în acea cetate care am comparat ego-ul, apare un conflict intern. Și ce rost are un conflict intern să fii nervos, supărat, să fii depresiv sau anxios?
N-are. Viața e frumoasă, viața e extraordinară, universul e abundent. Sunt doar situații în viață. Că acum lucrezi într-o meserie, poți lucra după aceea într-o altă meserie, înveți altceva, îi vorbești cu oamenii, discuți, progresezi. În lume nu există. Este regres, bineînțeles, dacă se întâmplă conflicte, război, se întâmplă regres. Ești oprit în loc. Dar dacă nu este așa ceva, este progres, este dezvoltare, este înflorire. E ca și cum pui o sămânță, dacă sămânța aceea pică în pământ prielnic și îi dai apă cât trebuie, bineînțeles, acea sămânță va crește, va înflori. Dacă dai și îngrășămintele care trebuie, va deveni extraordinară. Dar nu uita de acea lumină internă care trebuie mereu să iei aminte și să iei contact. Nu o lumină externă, cu o lumină internă. Dacă închizi ochii, să vezi aici, aici sau aici acea lumină care se aprinde și să fie puternică, poate să fie pulsativă acea lumină, așa, care un flash care îți apare. De multe ori se manifestă foarte intens acel lucru. Da, e foarte important să-ți aprinzi lumina internă. Ăla e doar așa un mic pas în acel drum pe munte în sus. Da. Și ego-ul care e construit nu trebuie să-l distrugi. Nu, că ar fi o prostie. Nu, trebuie să-l înțelegi. Trebuie să-l înțelegi. Da, bineînțeles. Trebuie să-l înțelegi. Nu înseamnă că tu, dacă firea ta îi o fire liniștită, ca cineva când te amenință și trebuie să, cum să zic, să reacționezi, pentru că acolo te amenință, e ca și un câine care ar sări pe tine și să acționezi, să parezi atacul, că tu stai și păi, e o sac de box. No. Omul ordinar încă calea spre trezire o are mult mai complexă față de omul care se retrage în mănăstire, pentru că omul ordinar nu renunță la viața ordinară. Omul care se retrage în mănăstire e ca și cum și-ar închide centrele energetice care se află până aici și ar vrea să fie numai în aceste centre energetice și ar renunța la celelalte, ca și cum ar zice, astea nu există. Există numai astea. Nu zic că e cale rea, pentru că nu-mi place să calific lucrurile, că altfel aș eticheta foarte ușor și etichetarea lucrurilor în ziua de azi se face foarte ușor, bun, rău, așa, îl punem în categorisiri, în cazuri și îi dăm drumul în lume. Non-dualitatea nu înseamnă etichetare, printre altele. În dualitate, când te manifesti, bineînțeles, ego-ul tău când se manifestă va eticheta fără oprire. Tac, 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 tac. E ca și o mașină de etichetare într-un magazin să pune etichete cu prețuri. Așa îți lucrează ego-ul și menține acele filtre mentale în acțiune, prin care nu vezi realitatea. Ești obrit, ți se dă praf în ochi. Da. Da. Ca să ai ochii și privirea bine deschisă, trebuie să te obișnuiești să nu mai ai atâtea cicluri mentale care să le activezi, ca vorbirea pur și simplu să spice afară.
Și cu timpul să te obișnuiești să îți închizi acel default mode network, acel bla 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 care îți umblă prin cap, care îți vorbește non-stop. Da, pentru că și aia se poate. Da, este o cale și acolo să poți înfăptui acel lucru. Cred că am vorbit destul de mult, o oră, da? Cred că am vorbit destul de mult, sper că v-a plăcut. Am emisiunile mele marți în limba franceză. Protagonist este George Imans. Dacă priviți canalul meu YouTube Hypnoenergetics, are videouri în limba română, demonstrații de hipnoză, verbală, non-verbală, hipnoză magnetică, mesmerică, fascinație, telepatie, deci telepsihismul, metode de telepatie. Deci vin cu o panoplie foarte mare în arta hipnozei în România. Deci nu e numai stil lingvistic, să zic hipnoză verbală care reprezintă soluții orizontale, vin și cu soluții verticale care țin de energetica persoanei. Și nu numai de energetică. Problemele omul în general la mine care trece este așa ca și mine, prea vesel. Vine trist, vine plouat și iese răbufnește în râs și vesel. Am o grămadă de mărturii de oricâte ori interacționez, că îmi place să mă duc public să lucrez. Fac și unele intervenții mai wow. Deci o să găsiți unele chestii pe pagină. Și așa ceva este, nu înțeleg nimic. Puneți întrebări și vă pot explica și să înțelegeți. Oricine poate învăța. În câteva luni, ceea ce lucram în Franța cu oamenii, sper să reușesc să public, pentru că am dat la cineva să le taie, tradus, alea, subtitrare, ăsta, și n-am vreme pentru toate, pentru că mai am și clienți și ăsta în timpul zilei, bineînțeles, și dacă doriți consultație gratuită pe pagina Facebook, da, trebuia, cred că, să pun și aici ăsta, ofer jumătate oră consultație gratuită mereu, și să vă zic pentru care plan sunteți buni, pentru a lua un pachet de ședințe, de 5 ședințe sau de 10 ședințe, de a lua un pachet mediu, de a lua un pachet basic sau un pachet VIP. Da, pentru ca să vă soluționați probleme, care doresc să soluționeze problemele. Care nu oblig pe nimeni, nu bag mâna în buzunar la nimeni, bineînțeles. Soluțiile sunt foarte rapide, în general prin hipnoză, și nu numai hipnoză fac. În seria YouTube Trup ta mem sau Găsește-te pe tine însăți în limba română, că am făcut 2 episoade, acum o să caut pe altcineva să fac în limba română, care o persoană un pic mai deschisă și vrea să-și arate fața, să zic, poate să mă contacteze. Și se discută foarte vesel despre tot și despre toate. George Imans este o persoană fără blocaje din astea și de aceea participă și îmi place să interacționez cu el și îl învăț foarte multe chestii despre hipnoză, magnetism, mesmerism, telepsihism, fascinație. Să zic, nu-i primul elev al meu. Am avut foarte mulți elevi în Franța care am educat în acest sens pentru
aceste treburi. Oamenii au fost de toate categoriile, femei și bărbați, bineînțeles, care au vrut să ajungă la o cunoaștere mai mare. Da. În a mări pe undeva capacitățile umane. Bun, acum nu zic că mâine vei deveni un mutant, un X-Men, că n-ai să devii un mutant X-Men sau ceva de acest gen, dar oricum o să fii un bun descurcăreț în viață. Datorită acestor chestii. O să interacționezi mai bine cu intuiția ta, poți să interacționezi mult mai bine. Bun. Deci, Hypnoenergetics pe YouTube e o pagină tradusă în 7 limbi, în special videouri mari. Hypnoenergetics România pe Facebook sau Instagram, mă puteți găsi, sau pagina asta Hypnoenergetics de aici. Am 3 pagini TikTok, deci ședințele fac ori în limba română, ori în limba franceză, ori în limba engleză. Vin oameni din toată lumea, o să vedeți pe demonstrații că nu mis demonstrațiile numai în România făcute, am și în Franța făcute, am și în Belgia, am și în Germania, am demonstrații peste tot. Chiar am avut o persoană care mi-a lăsat între mărturii chiar din Australia. Să zic că nu sunt genul de persoană, nu mă conduce. Deci am făcut făcutele în viața mea și cum se zice, cum ar fi o vorbă așa din popor. Și o să vă arăt videourile, să rămâneți un pic așa ca la dentist. Vă rog, intrați pe YouTube să vedeți câte mai multe demonstrații de ale mele care le-am făcut anul ăsta la Timișoara și la Oradea. La Oradea cu ocazia congresului orientări în psihoterapia și în psihiatria modernă, ce au avut loc 1-3 martie, unde a fost asistent al doctorului Marco Paret, mentorul meu, un expert în arta hipnozei, non-verbale, magnetice, mesmerice, fascinație, și sunt, bineînțeles, trainer în această artă în școala lui. Da, pentru că școala are și o cale internă. Da? Am văzut o chestie, cred că e o întrebare așa. Da, are o cale internă. Are un cercatum, cum îi zice, de ce să nu arăt și această specializare către publicul românesc? Și publicul românesc poate să beneficieze, nu numai publicul francez sau englez. Cred că sunt bun. Hipnoza pentru mulți este bau-bau, dar sper că nu într-atâta. Sugestia omul îmi folosește în fiecare zi. Pot să zic că sunt foarte multe faze hipnotice că trece o persoană într-o zi, dimineața când se trezește, seara când se culcă, trece printr-o această fază. Orice emoție, stare emoțională în care ești într-o fază hipnotică intensă, pentru că îți aduce o bulă hipnotică sus, ești într-o transă, orică e o transă pozitivă sau negativă. Când conduci, de exemplu, mașina, poți să ajungi din punctul A în punctul
YouTube fără să-ți dai seama, da, pentru că te-ai pus într-un automatism mental și astfel creierul face economie. Deci hipnoza este o stare naturală în care punem creierul să lucreze mai intens. Da, transa hipnotică e caracterizată prin faptul că ți se pare că ai somnolență, dar la mine în transă este de multe ori că omul e cu ochiul deschis, mă privește și eu îi vorbesc și sunt hipnoză, pentru că lucrez cu persoana și îl oblig să mă privească aici. Și dacă e pe un ecran mai mare și la înălțimea ochilor, te asigur că 10 secunde și e cam dificil. Da, bineînțeles că eu m-am antrenat cu oglinda și mi-am făcut lucrările interne necesare. Și am un antrenament. Da, poate să vină unul care să fie, dar să zic că sunt ăștia așa zis și rezistenți, cam nu unul, care în mintea lui contabil și își acționează mintea rațională prea mult și mentalizează fără sfârșit. Pe ăștia știu foarte bine. Da, sunt mai complicați un pic acești oameni, dar nu înseamnă că nu sunt hipnotizabili. Trebuie să lucri mai mult cu ei ca să aibă o anumită sensibilitate. În general, 20% din populație sunt foarte sensibil, alții 40% din populație sunt mediu sensibil, 40% din populație mai puțin sensibilă. Nu înseamnă că aia mai puțin sensibil nu pot să fie hipnotizat. Nu e adevărat. Omul care zice, eu nu pot să fiu hipnotizat, băi, o să zic, băi, ești un extraterestru, tu nu ești de pe planeta Pământ. Du-te la altă număr de casă. Bineînțeles, în hipnoza nu e numai pentru a te vindeca din anxietate, depresie, fobii, emoții negative, traume și astea, în care m-am specializat foarte mult pentru că le soluționez la distanță foarte rapid, nu trebuie să fie prezența mea, prin online se poate soluționa dacă persoana ascultă într-adevăr indicațiile mele. Și este, cum să zic, o congruență, o colaborare. Bineînțeles, e foarte ușor și foarte rapid. E ca și o joacă. Nu e nimic, să zici, wow, special. Pentru că este terapie. Terapia nu înseamnă să fii... Nu ai umor. Nu e emisiune ai umor. Înțelegi? Nu mă joc cu oamenii, eu am terapie și vreau să-l conduc afară din acea problematică care o are, care consideră el că e problematică. De fapt, e o situație de viață. Și având deja prin intermediul NLP-ului bun, care reprezintă soluții lingvistice lineare, pot să introduc soluții verticale prin magnetism, mesmerism, fascinație, telepsihism. La distanță se întâmplă foarte ușor, funcționează. Acestea puteți vedea și în emisiunea care o țin pe YouTube, care dau în direct prin StreamYard pe YouTube marțea, în general marți dimineață. Bun, în limba franceză, după aia o subtitrez. Este când YouTube-ul îmi permite. Acum, ultima dată de când a fost atacul ăsta, ciberatacul asupra României, cam dificil îmi trec treburile, nu știu de ce. Unele se traduc, unele cu traducere automată, bineînțeles, din emisiune. Unele se traduc, unele nu. Am o pagină acolo în playlist, găsiți despre hermetism și alchimie, tot felul de texte, bineînțeles o să vedeți extrase din demonstrații de fascinație, puterea fascinației, vindecarea prin fascinație,
magnetismul, mesmerismul la ce util, de ce e vindecător, dar vedeți exemple concrete care le fac, bineînțeles, pentru că eu nu să vorbesc, sunt exemple, demonstrațiile concrete acolo pe pagină, dar trebuie să le priviți, vorbesc singur. Deci persoana își dă și rezultatul. În general am pus o grămadă de videouri, de am pus netăiate, ca persoana să vadă că, sau dacă am înregistrat, să zic, 30 de minute și după aceea prin aparatul care înregistram continuam, am pus 30, să zic, depinde cât o durat demonstrația sau ce am lucrat pe acea persoană. Sunt diverse. Așa? Bun. Unele demonstrații care le fac prin fascinație magnetism sunt spectaculare, plus am o înregistrare de o conferință care explică magnetismul și extazul energetic, care și cum extazul energetic ajută în vindecare. În general, pentru problemele mai dificile folosesc criza hipnotică și funcționează la distanță. Deci, persoane cu traume mari, de exemplu, am avut o persoană care a fost răpită și, bineînțeles, a rămas trauma răpirii și un an și ceva cât a fost ținut captiv de răpitori. Și asta am reușit să conduc afară energia aceea foarte ușor. Atunci au fost cazuri de viol și, bineînțeles, persoana a păstrat înăuntru acea traumă, e foarte ușor soluționată. Bun. Sunt multe înregistrări care la demonstrații nu-i pretol cu el, pentru că țin de o anumită etică sau las să fie acea gălăgie. Asta nu o să se audă. O să vezi demonstrația așa mai de la distanță. Nu sunt cele mai ideale condiții pentru a induce hipnoza, pentru că e gălăgie foarte mare asta în jur, dar funcționează foarte ușor. O să-ți dai seama. Deci, când am fost la Esoteric Fest, nu au fost la Timișoara, nu au fost cele mai ideale condiții, deci fiecare exponant de acolo are o activitate și face mai mult sau mai puțină gălăgie și asta, bineînțeles, sunt unele persoane sensibile, dar nu m-au influențat cu nimic să nu pot pune persoana sub hipnoză sau să nu beneficieze de rezultatele hipnozei, magnetismului, mesmerismului, telesifismului și fascinației. Rezultate rapide și extraordinare. Dar în terapie trebuie pentru persoanele, bineînțeles, care sunt într-o anxietate de 10, 15, 20 de ani, nu o să rezolv în 2-3 ședințe. Cine o să zică așa ceva, minte. Deci n-ai cum să soluționezi o problematică care omul în mentalul lui l-a menținut ani de zile și să vii deodată cu bagheta magică și puf, ți-l pun pe funcție. Gata, s-a rezolvat. Nu sunt piluli magice, nu sunt formule magice sau așa că ți se... Aia o minte de copil numai își poate închipui că sunt soluții de acest gen. Sunt soluții spectaculare, da, bineînțeles, dar foarte, foarte mult contribuie conlucrarea. Deci dacă persoana înțelege din fața mea că eu fac 50%, dar și tu trebuie să faci restul de 50% al tău. Și atunci este un rezultat de 100%. Dacă nu se întâmplă acest lucru și eu fac efortul meu și tu nu faci niciun efort după aceea, nu există rezultat. Nu există conlucrare. Pentru ce vii și plătești bani și, în general, ședințele de hipnoză
Deci prețurile mele le-am stabilit pentru România, să zic, destul de ok. Pe Franța am prețuri duble față de prețurile de România. Deci când am lucrat în Franța, față de prețurile astea care lucrez în România acum, mi-au fost prețurile duble. Acolo pe alt sistem, când lucrez în Franța și mă deplasez acolo pe alt sistem, îmi vin clienții, nu îmi vin pe sistemul ăsta de mă face public cunoscut, pentru că activând acolo 25 de ani, la un moment dat se adună, am persoane, știu unde să mă duc și rezolv una câte una și se rezolvă toate cauzurile. Nu sunt persoana care să zic, vin acum la tine și uite, nu. Eu trebuie să fie și clientul ok, să nu fie complicat și dacă accept eu clientul, înseamnă că o să-i soluționez problematica respectivă sau situația respectivă în care se află. Dacă nu, văd că are ceva aci și vrea să fie șmecher sau să mașineze ceva, în mod sigur că nu o să-l accept sau o să refuz. Așa. Nu tot ce vine o să-l iau să servesc. Nu sunt disperat după bani. Nu înseamnă că dacă fac live-uri sau videouri educaționale sau ceva și fac afluență către paginile mele pentru orice preț sau ăsta. Nu sunt curios de așa ceva. Eu mi-am făcutele, să zic. Sunt curios în special de oamenii care vor să comunice, să lucreze cu aceste metode, da. Bineînțeles, acești oameni sunt curios, dar să zic să fiu poate mă înțelegeți. Bun, mulțumesc foarte frumos că ați fost atent în acest video, că ați participat și deci în continuare vă invit pe YouTube, Hypnoenergetics, Facebook, Hypnoenergetics România, Instagram, Hypnoenergetics România, unde mereu postez câte ceva, mereu pun ceva în plus. E o deschidere să învățați, să fiți mai dezghețați, să puteți gândi mai altfel. Și de ce nu, dacă aveți vreo problematică, mă puteți contacta. Sunt pe pagina Hypnoenergetics România Facebook, un butonaș unde să apăsați și puteți să vă luați o întâlnire cu mine, să avem o sesiune gratuit. Dacă doriți, bineînțeles, dacă nu-i problematica mea. Problematica mea e lumina. Să fiu soarele în permanență. Asta e problematica mea. Să fiu ca și Buddha asta care râde. Știi? E un exemplu bun? Sau rău? Ce ziceți? Poți să fii Buddha care râde. Bun. O seară foarte frumoasă vă doresc, o seară liniștită și o viață extraordinară. Bun, la revedere!